Bună seara, bună seara! Mă numesc Ionița Marian din București și sunt la școala de YouTube, de muzică, bineînțeles, clasa a 8-a. Și vreau să fac o melodie foarte frumoasă pentru toate mamele care au copii și să fie dedicație și pentru toți prietenii mei după TikTok, România. Vizionare plăcută! Melodia asta să fie dedicată și pentru mine, pentru nepotul meu, inclusiv și pentru nepoata mea frumoasă. Ia-o ce spune. O bătrână într-o gară a întâlnit o fetișoară. Măicuță, te-aș întreba, unde e Târgoviștea? Fetițo, fetița mea, că nu știu, sunt străioare, sunt venită de la țară. Fetițo, fetița mea. Iau și strofa a doua pentru voi. Că-am primit și eu scrisoare de la băiatul îl mai mare. A plecat de lângă mine, s-a surat și este bine. Fetițo, fetița mea, să la mine mă așteaptă în gară, că mă știe bună vioară. Fetițo, fetița mea. Melodia asta să fie dedicată pentru toți prietenii mei după TikTok România, inclusiv și pe YouTube. Ia-o-s! Nu știu ce o fi pățit, de băiatul n-a venit. Poate drumul am rădăcit, poate drumul am rădăcit. Fetițo, fetița mea, că nu văd pe nimenea mai de inimioara mea. Fetițo, fetița mea. Și fata s-a plecat și mâna i-a sărutat. Nu mai plânge, maică mea, că eu însă nora ta. Fetițo, fetița mea, te așteptăm să vii la noi, mamă, pentru amândoi. Măicuță, măicuța mea.
extraordinară, extraordinară. Piesa asta foarte frumoasă. Melodia asta a fost dedicată pentru toate mamele care au copii și a mai fost dedicată pentru toți prietenii mei după TikTok în România. O să apară acum și pe YouTube, mai ales că eu sunt la școala de YouTube. Ce pot eu să vă spun? Vă doresc o seară frumoasă, liniștită și vise plăcute la toată lumea. Încă o dată vă pupă Ionița Marian din București.